Bun, acum o invităm pe Denisa, că tot am lăudat-o toată lumea. Vino, Denisa, în față. Trebuie să ne vorbești un pic. Înainte să o introducem pe prima speakeră, tu vei fi a doua speakeră, da? Da. Începem cu domnișoarele, doamnele, întâi doamne, domnișoare. Noi facem, practic, acest concept este pentru cei care vin prima dată, se cheamă Atypic Meet. Atypic Meet înseamnă că ne întâlnim și ne cunoaștem, da? Stai un pic că... Nu știu. Trebuie să facem un schimb de microfoane. Așa, da, mai bine. Asta e să stăm, vrei să stăm jos, nu? Sau stăm, nu, stăm în picioare. Așa. Ce înseamnă Atypic Meet? Exact ce experimentăm acum. Networking, un pic de conferințe ca să facem unde e domnul care a venit pentru Marius Alexe, da? Să-l facem curios. Vă atragem prin speaker, dar noi vrem să înțelegeți energia asta, nu știu cum, de comunitate. Doamnele de la CONAF, cel mai bun, ne dau... Da? Ne cunoaștem între noi. E bine ca, virgulă, comunitățile să colaboreze, adică să nu stăm închiși într-o singură comunitate, pentru că însă și ideea de antreprenoriat înseamnă să colaborăm, da, și cu generația, apropo, ați văzut aici, cred că sunt cel puțin 20 de caractere în formare care pot fi angajați sau antreprenori. Asta înseamnă Atypic Meet. Acum ce vrei să spui tu, Denisa, vrei să vorbești despre următorul concept sau... Aș vrea să vă mulțumesc, în primul rând, pentru prezența în număr mare. Sincer, nu știam nici noi exact la ce să ne așteptăm când am stabilit această întâlnire și nu știam cum veți răspunde invitației noastre, dar, sinceră să fiu, m-am bucurat să văd entuziasm, m-am bucurat să văd diversitate și, nu în ultimul rând, curiozitate și oameni motivați de emoția curiozității. Cât despre Atypic Young, este un concept apărut cumva mai recent, să spunem, nu este un an. L-am lansat în noiembrie anul trecut, da. Da, și este dedicat tinerilor care au curiozitatea de a descoperi ce înseamnă antreprenoriatul și venind la noi au ocazia să interacționeze cu antreprenori cu experiență. Tu practic ai fost prima speaker la Atypic Young. Ai deschis primul Atypic Young. Așa, la Iași, la Zbor Hub. Da. Și de atunci am observat că numărul de tineri care ni s-au alăturat a fost tot mai mare la fiecare eveniment. Cred că au fost 3 evenimente Atypic Young până acum și vor mai urma. Ideea noastră inițială era că și acest eveniment va fi tot un Atypic Young. De la asta am pornit, pentru că fetele care au venit atunci în Iași erau eleve, sunt eleve și ne-am gândit să creăm un eveniment tocmai pentru categoria lor de vârstă, dar ulterior ne-am dat seama că un Atypic Meet s-ar potrivi mai bine cu nevoile cei tineri, Bacăului. să știi că eu mi-am făcut temele și au zis că vin cu trenul. Ei sunt liderii, cercetașii, i-am văzut. Da? Deci ei vin la următorul Atypic Young, fără probleme. Da, încercăm să adunăm și poate să împărțim puțin, să facem un Young, să facem un Meet. Asta am explicat, da? Social, ce înseamnă? Social este un concept la fel mai nou, în care, practic, membrii, care sunt membri Atypic și vin frecvent la întâlnirile noastre, se pot întâlni și într-un cadru mai relaxat. Acolo interacționăm, ascultăm muzică. Socializăm cu un pic de prosecco, vin, depinde de ce servește fiecare. Aici e un cadru mai formal, acolo e ceva mai relaxat. Noi îl anunțăm la, o să zicem și în networking, cum se poate face accesul. Noi, pentru că venim o parte din Iași și unii chiar din Constanța, ne oprim la Caro și rămânem să facem și acest Atypic Social, unde vom avea DJ Matic, nu te-ai prezentat, inginerul nostru de sunet, și o surpriză Claudiu, care ne va cânta. Și mai multe surprize, dar nu vrem să le spunem. Mai multe, dar nu trebuie să le știm. Ok? Și Atypic Learn? Atypic Learn sunt întâlniri ocazionale, ceva mai restrânse, în care avem o persoană din comunitate care ne vorbește ceva mai tehnic pe un anumit domeniu care este de interes pentru toată lumea și acolo, practic, învățăm. Și facem workshop-uri, în general, sunt pentru antreprenori, sunt de susținere, le facem în Iași gratuit în cadrul acestui membership Atypic Plus. Până acum am avut 4 traineri, a fost Gabriel Surdu, care e membru fondator, dar nu poate să vină astăzi. Foarte puțini atipici n-au venit, majoritatea au venit, cred că avem 1 sau 2 care sunt absenți. Da, și sunt pe zonă de, cum ai spus tu, marketing, chiar și terapie, Mihaela Munteanu ne ajută, chiar și comunicare, Andrei pe public speaking, da, sunt gândite pentru antreprenori. Bun, invităm primul speaker să-i dăm energie sau mai vrei tu să spui? Da, voiam să spun că acesta este primul Atypic Meet desfășurat în afara Iașiului și nu întâmplător are loc în această zi cu semnificație, 9 mai, Ziua Uniunii Europene,
Și până la urmă întâlnirea noastră este despre uniune, pentru că unim energia oamenilor din două orașe, Bacău și Iași, care pentru mine reprezintă acasă ambele, și două orașe cu perspective majore de dezvoltare, totul datorită oamenilor, iar Atipic tocmai asta face, creează contexte potrivite pentru acești oameni de calitate și le oferă o voce până la urmă. Ai zis-o mai bine ca mine. Haideți să o aplaudăm pe Denisa, da, foarte bine zis. Eu merg des în ultima vreme la Bruxelles, nu neapărat că, așa s-a nimerit să fie capitala Europei acolo. Sunt orașe mult mai, să spun, atractive, dar ce am învățat acolo era apropo de Let's Make America Great Again. Se spune în Europa Let's Make Europe Sexy Again, adică prin reprezentantele sexului frumos. Da? Așa. Asta e o vorbă, apropo, și sunt foarte multe doamne și domnișoare care ne reprezintă foarte bine să negocieze cu americanii. Da? Ok. Ceea ce vreau să vă mai spun înainte să închei este că am mai avut o persoană de bază care m-a ajutat în construirea conceptului Atipic Bacău, și anume Luiza, fondatoarea... Da, numai bine. Fondatoarea cofetăriei Aromat Însiropat din Bacău, cu care m-am înțeles neașteptat de bine încă din primul moment în care ne-am cunoscut. Ea ne-a ajutat mult și pe partea de promovare, mai ales în contextul în care eu nu am fost permanent aici, m-am împărțit între Bacău și Iași, dar ea a avut grijă de tot în detaliu și vreau să-i mulțumesc pentru că s-a alăturat inițiativei noastre și pentru că a pus atât de mult suflet în desfășurarea evenimentului și de noi ne simțim ca acasă tot timpul când venim, ne oprim la tine la Aromat Însiropat, bem o cafea, mâncăm ceva dulce. Și la mine la Dicăut, că și suntem la tine. aproape. Da, am văzut că sunteți la o stradă. Bine ai venit, știu că ai emoții, te lăsăm să te așezi prima dată.